faceți cum faceți? Zahăratul facem din roșii, ardei, morcov, roșiile tăiate, morcovii dați pe răzătoare, ardei tot, ardei roșu, ardei verde, galben. Care găsim? Cam de toate găsim acum și cam toate culorile luăm, că sunt și ardei roșu. De preferat ardeiul capia, capia să fie roșu, verde și mai este ardeiul galben, ardeiul gras, că mai... Ăla pentru sarmale. Dacă mai găsim o perioadă în care facem zahăratul, e foarte bun. Le tăiem pe toate, și ardei, și roșii, și morcovi pe răzătoare. Mai punem țelină, frunza de țelină, și leuștean și pătrunjel. Așa. Lasă zeamă, scurgem un pic din zeama de la roșii, că astea tăiate și dacă stau chiar și o zi, de dimineață și până seară, tot lasă zeamă. Scurgem zeama și punem la fiert, dăm într-un clocot cu sare, când este aproape, când îi scade zeama aia, adăugăm la ceaunul ăsta, punem cam 100 de ml de ulei, cât se ridică ulei deasupra, dăm jos de pe foc, adăugăm un pic de conservant, boabe de piper și de piper și punem în borcan și la rece. Nu mai trebuie să stea la pat cald ăsta deloc, o să fie bine capsat. Dar să punem la